Vacanța luntrașului de Jeffrey Ford. Sub un soare portocaliu orbitor, își manevra luntrea printre cei doi stejari pietrificați, care crescuseră atât de înalți, încât vârfurile lor se pierdeau în norii violeți. Trunchiurile uriașe și coroana complicată erau albe ca oasele și ascuns imediat sub suprafața apelor întunecate se afla un cap de cerb de mărimea unui munte. Mii de corbi, ca niște frunze negre, stăteau cățărați prin încrengătura palidă, holbându-se tăcuți în jos. Penele cădeau, spiralând în coborâre cu grația lentă a unor vise, iar el se întrebă câte asemenea călătorii făcuse sau dacă nu cumva erau toate, întotdeauna, aceeași călătorie. Dincolo de stejari, curentul devenea mai puternic și el pătrunse într-un labirint mereu schimbător de vârtejuri, unele rotindu-se în sensul acelor de ceasornic, altele invers, ca și cum ar fi negat trecerea timpului. Un alt luntraș poate ar fi căzut pradă panicii și ar fi pierdut totul, dar el era un maestru navigator și cunoștea râul mai bine decât pe sine însuși. Orice alt vas s-ar fi scufundat repede în apele învolburate, rupt în bucăți, iar rămășițele sale înghițite. Luntrea sa era compusă dintr-o structură internă de oase umane, legate la un loc cu tendoane și acoperite cu piele cusută de propria lui mână sigură, folosind un ac făcut dintr-un ghimpe și ață toarsă din regrete. Liniile conturului ei le lipsea simetria, șerpuiau și deviau brusc. Pe fiecare parte, prinse de copastie deasupra liniei de plutire, se găsea câte un șir de chipuri fără ochi și fără limbi, orbitele goale, buzele desfăcute erau niște porți prin care vasul respira. Dedesubt, în cală, reverbera bătaia unei inimi care vibra aleator și murea la fiecare minut, numai pentru a reînvia în următorul. Pe punte se aflau două rânduri lungi de bănci, alcătuite din cranii, pentru pasagerii lui, iar undeva în spate locul lui la cârmă. În apele puțin adânci, stătea în picioare și își folosea prăjina lungă pentru a ghida barca. Nu era nevoie de pânze pentru ca vasul să se miște încet înainte, din proprie voință la o simplă comandă. La plecare, cu băncile goale, era de ajuns să șoptească acolo. Iar la întoarcere, ducând încărcătura completă, acasă. Și niciun curent al râului nu se putea împotrivi înaintării sale. Totuși era nevoie de o mână sigură și fără teamă care să țină nava pe traiectorie. Trupul înalt și musculos al lui Charon era ușor, dar iremediabil adus de spate în secolele petrecute aplecat asupra timonei. Barba și părul încălcit, albe ca neaua, tenul de culoarea cenușii, îl făceau să pară extrem de bătrân. În chinurile manevrării bărcii în jurul lui Felmian, șarpele albastru, sau în goana înfierbântată de-a lungul bancurilor de nisip ale insulei Neantului, el își arunca peste umăr un fald al mantiei stacojii, iar pectoralii, nodurile bicepsului, tendoanele groase ale antebrațului, demonstrau puterea ascunsă sub fațada laconică. Vai de călătorul care interpreta greșit semnele exterioare ale vârstei, drept slăbiciune și încerca să își pună vreun plan în aplicare, căci atunci luntrașul își folosea băta lui lungă și îi zdrobea fiecare os din trup. Fiecare obstacol amăgitor, strânsoarea bolovanilor mișcători, torentele rapide, cascadele care se prăbușau în spațiul fără fund, umplut de stele, erau evitate în mod expert cu o îndemânare născută din intuiție. În cele din urmă, un sunet slab, dar constant ca băzâitul neîntrerupt al unui țânțar, ajunse la el peste ape, semn că se apropia de destinație. Își feri ochii de strălucirea soarelui în flăcări și zări linia fină, întunecată, a țărmului în depărtare. Pe măsură ce înainta, acea notă distantă, șoptită, crescu într-un boce tacut, apoi se fractură, dovedindu-se a fi un cor al agoniei. După câteva leghe, putu distinge legiunea de siluete îngrămădite pe mal. Când se apropie suficient ca să arunce ancora, dădu drumul timonei, se ridică în picioare și folosi prăjina ca să întoarcă barca,
astfel încât să stea paralel cu nisipul negru. Lăsând jos prăjina, păși pe locul său de la prova. Doi demoni înaripați cu fețe de broască râioasă, care aveau ghiare drept mâini și mâini drept picioare, Gesnil și Trinchil, asigurau ordinea în lungul șir de călători care se întindea de la mal înapoi 100 de metri până pe continentul convulsionat al oamenilor morți. Cu fiecare zi erau tot mai mulți călători și, indiferent câte drumuri făcea Charon, nu exista nicio speranță că s-ar goli vreodată plaja nesfârșită. Fluturând o biciușcă cu 9 cozi, având la capete dinți ascuțiți, demonii loveau turiștii, după cum îi numeau ei, supunându-i pe cei care nu voiau să meargă. Alt transport de fals acuzați, Charon, spuse Gesnil, pufăind dintr-un deget uman aprins în colțul gurii. Uită-te la femeia aia, a treia din spate, în rochie albastră, zise Trinchil. Cu trâncăneala ei lamentabilă o să adormi de plictiseală. Știi? Nu a avut niciodată intenția să adauge beladona la rețeta terciului pentru soțul ei. Charon scutură din cap. Ni s-a spus că pentru un timp nu o să mai fie drumuri, zise Gesnil. Da, aprobă Charon. Stăpânul mi-a acordat o pauză. O vacanță. A trecut deja un secol, se miră Gesnil. Nu mi-a părut mai mult de 3 ani. Timpul zboară. O să călătorești? Întrebă Trinchil. Sau stai acasă? E o insulă pe care cred că o să o vizitez. Unde se află? Întrebă Gesnil. Charon ignoră întrebarea și spuse, trimite-i mai repede. Demonii știau să se supună și făcură semn primului din rând să avanseze. Un bărbat gras, chel, în sutană, vreun membru al clerului păși înainte. Tremura atât de tare încât îi se scutura gușa. Așteptase pe mal în neliniște și teamă groaznică timp de secole, făcând ture, nervos prin însăși natura firii sale. Plata, zise Charon. Omul dădu capul pe spate și deschise gura. Un obiect rotund, strălucitor, zăcea sub limbă. Luntrașul întinse mâna și luă moneda de aur, punând-o în buzunarul mantiei. Următorul, strigă Charon când bărbatul trecu pe lângă el și își ocupă locul pe banca din cranii. Soarele portocaliu al iadului țipa în chinurile morții în fiecare seară, un pandemoniu scurgându-se de sus, care îi făcea chiar și pe demon să asude și trimitea câinele cu 3 capete al stăpânului la adăpost. Această gălăgie îngrozitoare își croia drum prin pietre, râu, copaci pietrificați și totul era plin de suferință și scădea încet încet pe măsură ce se lăsa întunericul fără stele și fără lună, devorând orice rămășiță de lumină. Odată cu această noapte de infern, venea un vânt rece a cărei inițială ușurare chinuitoare nu ieșua niciodată în a-i decepționa pe cei damnați, cu toate că urmau să fie rezidența ai locului 1000 de ani, cu o falsă promisiune de speranță. Vântul în creștere aducea cu el un catalizator pentru memorie și îi făcea pe toți cei care îi mângâia să-și amintească în detalii vii viețile lor pierdute. O tortură creată individual mai eficientă decât focul. Charon stătea în casa lui, craniul unui zeu de căzut, pe culma unui deal înalt de cremene, dominând râul. Prin orbita ochiului stâng, cu geam din minciuni transparente, putea fi văzut stând la masă la lumina unei lămpi făcute din grăsimea unui om lacom, cu flacăra bătută de vântul rece intrat prin gaura lăsată de un dinte lipsă. În fața lui stătea întinsă o bucată curbată din piele tatuată, jupuită de pe spatele unui explorator de demult, care fără îndoială își vânduse sufletul pentru o sorbitură din fântâna tinereții. În mâna dreaptă, luntrașul avea un compas și în stânga un condei. Privirea lui urmărea peste straniul pergament cursul propriului său râu, Acheron, râul durerii, până acolo unde se intersecta cu Piriflegheton, râul de foc. Cursul de flăcări era în cele din urmă înnăbușit, în cataractele de aburi în care se vărsa și devenea Lete, râul uitării. Trase itinerarul călătoriei sale de a doua zi cu vârful condeiului, lăsându-l să alunece la 2 centimetri deasupra liniei șerpuite ca o venă albastră. Acolo, în mica lărgime a reprezentării ultimului râu, aproape exact la jumătate distanței dintre originea lui și sfârșitul tristului Cocytus, era un punct.
Oricine altcineva nu l-ar fi considerat decât o pată de pe corp, nimerită acolo din întâmplare, când se pictase harta. Dar Charon era sigur, după secole în care auzise frânturi șoptite de conversația nefericiților lui pasageri, că aceasta reprezenta legendara insulă Undeșai. Puse jos condeiul și compasul și se lăsă pe spate în scaun închizând ochii. Atârnând din centrul domului cranian de deasupra, clopoței de vânt făcuți din oase de liliac pocniră când briza neastâmpărată, care îi invada casa, ridică un colț al hărții. El oftă la atingerea vântului răcoros și efectul său insidios îi readuse o amintire din trecut. Într-o noapte, nu-și putea aminti cu câte secole înainte, stătea întins în pat pe cale de a adormi, când auzi o bătaie la ușa cu balamale, tăiată în partea stângă a țestei. „Cine e acolo?" strigă el cu cea mai înspăimântătoare voce cu care obișnuia să-și reducă pasagerii la tăcere. Nu se auzi niciun răspuns, ci urmă o altă serie de lovituri. Se rostogoli din pat, își puse mantia și aprinse un opaiț. Luând lampa cu el, se duse la ușă și o deschise brusc. O siluetă speriată dădu înapoi în întuneric. Charon proiectă lumina înainte și zări un bărbat speriat, tremurând, cu pielea goală acoperită de râni supurânde și zgârieturi. „Cine ești tu?" întrebă luntrașul. Omul se holbă în sus la el, întinzând mâna. „Ai evadat din puț, nu-i așa?" Partea din spate a dealului de cremene dădea spre un puț enorm, circumferința lui la deschidere măsurând 100 de mile în diametru. În spirală, pe peretele interior, era un drum care ducea din ce în ce mai adânc în arcuri descrescătoare, prin diferite niveluri ale iadului, sfârșind într-un punct situat în însăși mintea stăpânului. Chiar și noaptea, dacă Charon s-ar fi dus în spatele dealului și s-ar fi uitat peste margine, ar fi putut vedea o slabă strălucire roșiatică și ar fi auzit ecoul stins al tânguielilor plângărețe. Omul aprobă în cele din urmă. „Intră," zise Charon și ținu ușa deschisă pentru ca bărbatul să se târie pe lângă el. Mai târziu, după ce îi oferise un scaun, o mantie și o ceașcă de ceai de urzici, vizitatorul său distrus începu să-și vină în fire. „Știi," spuse Charon, „nu există scăpare din iad." „Asta știu," băigui omul, făcând un efort mare ca să vorbească, de parcă ar fi uitat cum să o facă. „Dar există o scăpare în iad." „Despre ce vorbești? Câinele va fi acolo în mai puțin de o oră ca să te aducă înapoi. Și nu este prea blând." „Trebuie să ajung la râu." „Cum te numești?" întrebă Charon. „Vierot," zise bărbatul cu o grimasă. Luntrașul înclină din cap. „Scăparea asta în iad, unde se află? Ce este?" „Undeșai," spuse omul, „o insulă pe râul Lete." „Unde ai auzit de ea?" „Eu am creat-o," zise, ținându-se de cap cu ambele mâini, de parcă ar fi încercat să-și amintească. „Cu secole în urmă am întrețesut-o în materialul mitologiei iadului." „Mitologie?" întrebă Charon. „Să presupun că rănile astea de pe trupul tău nu sunt decât un mit?" „Suferința e reală aici. Eu ar trebui să știu, nu-i așa? Dar întreaga construcție a iadului este desigur o invenție a omului. Puțul, câinele cu 3 capete, râurile, tu, dacă pot spune așa, toate au izvorât din mintea omenirii, din intenția de a se autopedepsi." „Iadul a fost aici de la început," zise Charon. „Da," admise Vierot, „într-o formă sau alta, dar când cineva în lumea celor vii adaugă ceva legendei, vreun detaliu care să convingă mai bine credincioșii sau să convertească unii noi, aici, acesta e ființă cu o istorie de-a gata, care se întinde instantaneu înapoi până la începuturi și cu un viitor garantat care se târăște inexorabil înainte." Evadatul izbucni într-un acces de tuse, fumul de la focurile puțului ieșind în mici nori din plămânii lui. „Te-a înnebunit căldura," zise Charon. „Ai avut la dispoziție prea mult timp să te gândești." „Ambele pot fi adevărate," cârâi Vierot, cutremurându-se de durere, „dar mai ascultă o clipă. Pari să fii bărbat, totuși pun pariu să nu-ți amintești de tinerețea ta. Unde te-ai născut? Cum ai devenit luntraș?" Charon își încordă memoria, căutând o imagine din trecutul său în lumea celor vii.
Nu văzu decât rânduri și rânduri de capete, aplecându-se pe spate, oferindu-i moneda de sub limbă. O imagine a sa traversând râul, trecând printre stejarii uriași, se repetă în spatele ochilor lui de 10 de ori în succesiune rapidă. N-ai găsit nimic, nu-i așa? Charon își fixa atent oaspetele. Eu am fost cleric și când am copiat un text sacru care descria împrejurimile iadului, am deviat de la originalul pe cale de dezintegrare și am adăugat existența insulei Undeșai. În cursul anilor, zecilor de ani, secolelor, alți cărturari au găsit creația mea și au adăugat-o propriilor lor lucrări, astfel că acum Undeșai, deși nu tot atât de bine cunoscută cum ești tu sau râul tău, este de fapt un fapt real în acest ținut disperat. Dinspre râu se auzea tot mai aproape cerberul lătrând. Pierrot se ridică în picioare, desfăcându-și mantia și lăsând-o să cadă pe scaun. Trebuie să ajung la râu, spuse. Dar gândește-te la asta. Tu locuiești în țeasta unui zeu căzut. Spațiul ăsta a fost cândva umplut cu o substanță care comanda universul. Ba nu, era chiar universul. Cum moare un zeu? Nu o să reușești niciodată să-l traversezi, zise Charon. Nici nu vreau. Vreau să fiu prins în curentul lui. O să te înneci. Da, o să mă înnec. O să fiu mușcat de țipari țepoși, o să ard în râul de foc, dar nu voi muri. Pentru că sunt deja mort. Cândva, într-un târziu, trupul meu va fi aruncat pe țărmurile insulei Undeșai și atunci voi fi ajuns acasă. După cum am creat insula, în momentul în care îi atingi țărmurile și ieși din râul uitării, îți reamintești instantaneu totul. Sună ca o poveste pentru copii, murmură Charon. Mulțumesc, zise străinul. Ce te-a făcut să creezi insula asta? Întrebă luntrașul. Pierrot se îndreptă împleticindu-se spre ușă. Deschizând-o și pășind afară în beznă, strigă peste umăr. Știam că în cele din urmă voi comite o crimă. Charon îl urmă afară în noapte și auzi pașii bărbatului coborând dealul spre râu. Câteva secunde mai târziu, auzi și respirația șuierată a câinelui cu 3 capete, mărâind, lătrând, răsunând triplu. Apoi urmă o perioadă de tăcere și, în sfârșit, un plescăit. Și în acel moment, doar pentru o clipă, imaginea unei insule frumoase pluti în spatele ochilor luntrașului. Aproape că reușise să uite incidentul cu Pierrot, căci secolele trecuseră pe propriul lor râu al durerii, când într-o zi auzi pe unul dintre călători șoptind altuia cuvântul Undeșai. Asta se întâmplă de 3 sau 4 ori și apoi, cu numai o jumătate de secol în urmă, o femeie tânără, încă strălucitoare, deși era moartă, cu păr negru lucios și un curios punct roșu ca semn din naștere, chiar sub ochiul stâng, fu împinsă către barca sa. El ceru plata. Când ea înclină capul pe spate, deschise gura și ridică limba. Dar acolo nu era o monedă, ci un pachet mic, strâns, împăturit în piele. Charon aproape că se enervă scoțându-i-l din gură, dar ea șopti, o hartă către Undeșai. Aceste cuvinte fură ca o palmă peste fața lui. Îngheță pentru o fracțiune de secundă, apoi gândi repede și, aprobând din cap, se dădu la o parte pentru ca ea să-și poată ocupa locul. Următorul, strigă, și demonii nu se dovediră prea deștepți. Târziu în acea seară, despături dreptunghiul rudimentar croit din piele și, după o inspecție îndeaproape a tatuajului, se blestemă pentru că se lăsase înșelat. Aruncă harta pe podea și vântul nopții o suflă într-un colț. Săptămâni mai târziu, după ce constată că fusese din nou aruncată de sub masă în mijlocul încăperii, o ridică și o analiză din nou. De data aceea observă punctul pe parcursul liniei albastre a lui Lete și se minună. Își ținea luntra într-o mică lagună ascunsă de un desiș de plopi negri. Era imediat după răsăritul soarelui și el își depozitase deja proviziile în locașul de sub punte. După ce le legă strâns cu bucăți de funii despânzurătoare, aruncate în timpul anilor de unii călători, se întoarse cu fața la inima bătând haotic a navei. Imensul organ al sângelui, cândva rezident în pieptul reginei sirenelor, era suspendat în centrul încăperii de vene și artere groase, ca niște ramuri care intrau în lateralele bărcii. Rețeaua sanguină se extindea și se contracta și inima însăși bătea eratic, ondulându-se și cutremurându-se, asudând cu picături roșii. Charon așteptă până când se opri, rămânând nemișcată, apoi o readuse la viață prin forța nemuritoare care îi umplea camerele.
Imediat ce se mișcă din nou, emise un fluierat ascuțit, o notă care începea în partea de jos a registrului și creștea rapid spre partea de sus. La sunetul acestui semnal, carnea roșie și udă a organului începu să se desfacă descoperind un ochi. Sfera se roti în toate direcțiile, iar luntrașul se apropie cu un opaiț aprins într-o mână și harta întinsă în cealaltă. Lumină din spate bucata de piele, permițând ochiului să citească tatuajul. Încercuise punctul care reprezenta un deșai cu condeiul său, astfel că destinația era clar marcată. Tot ce mai avea el de făcut era să ocolească pericolele, să țină chila în ape adânci și să rămână treaz. Alminteri nava știa acum încotro să meargă. Sus pe punte desfăcu parâmele și, în loc să pronunțe cuvântul acolo, rosti o comandă utilizată mai rar de o dată la un secol. Departe. Barca ieși din lagună și porni pe râu. Charon simți ceva apropiat de bucurie datorită faptului că nu mai trebuia să se strecoare printre giganticii stejari albi. Ridică ochii în stânga sa spre culmea dealului de cremene și văzu craniul uriaș holbându-se în jos la el. Ziua nu era încă fierbinte și portocalie și întregul iad era ocupat cu treburile suferinței, dar el, luntrașul, pleca în vacanță. Pe drumul de plecare călători în sensul curgerii râului, astfel încât curentul său, combinat cu inerenta propulsie vrăjită a vasului, să facă rapidă călătoria. Existau obișnuitele vârtejuri, aflorimente de sulf și pucioasă care trebuiau evitate, dar aceste obstacole ocazionale erau o diversiune binevenită. Nu mai urmase niciodată această rută când fusese în vacanță. De obicei, rămânea acasă să se odihnească, făcând reparații minore la luntre, jucând zaruri cu vreunul dintre demonii cu aripi de liliac, care lua o scurtă pauză în munca lui istovitoare de tortură. Odată, ca oaspete al stăpânului în timpul unei vacanțe, fusese invitat în străfundurile puțului, transportat într-o caleașcă înaripată care aluneca în jos prin centrul marii spirale. Acolo, unde țarul lumii de dedesubt locuia într-un palat privat construit din suspine înghețate, într-un tărâm de zăpezi atât de reci încât respirația se spărgea în clipa în care atingea aerul, fusese condus de o armată de statui vii de marmură, sculptate în formă de bărbați, dar lipsite de fețe, printr-un tunel care conducea la un cerc imens de gheață limpede. Prin bariera sa transparentă se putea privi în afară spre tărâmul celor vii. Petrecuse 6 zile transpus între uluire și teamă la vederea lumii așa cum era ea. Acea vacanță îi lăsase o așchie de gheață în inimă, căreia îi luase 3 secole ca să se topească. Niciuna dintre precedentele evadări nu i-a adusese nici a 10-a parte din sentimentul de ușurare pe care deja îl simțea după ce străbătuse câteva mile pe ruta nautică spre Undeșai. Repeta iar și iar numele insulei în șoaptă, în timp ce stătea la cârmă sau manevra prăjina, sperând să surprindă o altă imagine a ei, așa cum se întâmplase în noaptea în care Vierot se aruncase în Acheron. Ca întotdeauna, imaginea mentală refuza să se închege, dar el se învățase să-i fie suficientă absența ei, care devenise în sine un fel de mângâiere. Ca să evite vârtejurile și stâncile periculoase din curentul median al râului, Charon era silit uneori să conducă luntrea mai aproape de țărm la babord. Acolo întrezărea minunile unui peisaj îndepărtat, uitat, un șir de vulcani fumegând, o turmă de monștri exsanguinați, plutind ca un val alb pe deasupra unei suprafețe plate și fisurate de sare. O pădure sclipitoare de copaci de cristal animați de maimuțe din plumb cu cozi lungi. Erau multe lucruri care distrăgeau atenția, dar el se străduia să-și înfrâneze curiozitatea și să se concentreze de teamă să nu eșueze să-și găurească fundul vasului. Spera să ajungă la râul de foc înainte de căderea nopții, pentru a avea lumină după care să poată naviga. Să călătorească pe Acheron orbește ar fi însemnat sinucidere curată. Și spre deosebire de Vierot, Charon nu era convins dacă era deja mort sau dacă era viu, sau doar un fragment din imaginația iadului. Exista posibilitatea să găsească un port natural și să arunce ancora, dar terenul prin care curgea râul se dovedise sălbatic și creaturi misterioase îl pândeau de-a lungul malurilor și asta făcea ca navigația prin întuneric să pară alternativa cea mai bună. Când ziua scăzu și soarele începu să plângă îndurerile morții lui treptate, Charon privi înainte ferindu-și ochii cu o mână,
anticipând ivirea flăcărilor de pe Piriflegheton. În timpul vizitei la Palatul Suspinelor Înghețate, stăpânul lăsase să-i scape faptul că focul lichid al acelor ape îi arde numai pe păcătoși. Pentru că luntrea era o unealtă a iadului, fabricată în iad, el era destul de convins că putea face față flăcărilor, dar nu era sigur că, în vreun moment îndepărtat, din propriul lui trecut, nu păcătuise. Însă, dacă îi era dat să întâlnească suferința, se gândea că cel puțin avea să afle un adevăr despre sine. În ultimele momente de lumină, aprinse 3 lumânări și le așeză la prova bărcii. Se dovediră ineficiente contra întunericului, aruncându-și strălucirea la numai o lungime de prăjină în fața vasului. Pălpăirea lor slăbea ochii lui Charon și oboseala lui crescu. Pentru a-și distrage atenția de la oboseală, coborâ în cală și se întoarse cu un picior uscat și sărat de harpie pe care să-l mestece. În ultimele secole, creaturile înaripate deveniseră costelive, aproape destul de slabe ca să scape de capcanele lui. Carnea lor se știa că îmbunătățește vederea și sporește mintea. Efectul nu avea nimic de a face cu claritatea. Era vorba doar de un fel de agitație a gândirii care, în această situație, era preferabilă somnolenței. Somnul era un beneficiu special al clasei muncitoare din iad, iar luntrașul de obicei se bucura de el. În special visele reprezentau o evadare exotică din rutina muncii. Păcătoșii nu dormeau niciodată, și nici stăpânul. Exact la mijlocul nopții, Charon simți un fel de intuiție, un ghiont al instinctului să tragă de cârmă puternic spre stânga. Imediat ce făcu temerara manevră, a auzit din față gâlgâitul puternic care însemna că are în drum un vârtej. Zgomotul crescu repede până la un nivel asurzitor și numai când se afla alături de monstrul turbionar, călărind chiar pe buza lui, fu în stare să-i vadă imensitatea. Luntrea se luptă să se elibereze de atracție și în loc să fie propulsată de magie, părea să-și înfigă ghearele, târându-și greutatea afară din coborârea lipsită de speranță. El nu putea face nimic, decât să țină cârma ferm și să-și păstreze ochii larg deschiși asupra pasajului lung amăgitor. Nu trecuse nicio clipă de la eliberare, când barca intră în apele turbulente unde Acheron se intersecta cu râul de foc. Își relaxă mâna de pe cârmă și lăsă vasul să se ghideze după informațiile de pe harta pe care i-o arătase. Degetele strângeau orbitele celor 2 cranii care alcătuiau scaunul lui, ținându-se bine să nu fie aruncat peste bord. Piriflegheton strălucea acum în fața lui și vederea flăcărilor dansând, unele ridicându-se în sus în noapte, îl făceau să strige nu de frică, ci de emoție. Barca se lansă înainte, spintecând suprafața arzând, apoi fu înghițită de o lumină galben-portocalie care nu dădea căldură. Iluminarea puternică îl amețea pe Charon și rămase ca în transă visând cu ochii deschiși. Nu mai simțea trecerea timpului, graba de a ajunge la destinație, greutatea tuturor acelor lucruri de care fugise în vacanță. În cele din urmă, după o prelungită transă luminoasă, apele strălucitoare deveniră turbulente, își pierdură focul și aburi groși începură să se ridice din ele. Aburii se transformară rapid într-o ceață atât de deasă, încât părea să aibă o structură, frecându-se de pielea lui ca o pană. Se gândi că ar putea să o adune în pumni, apoi îi alunecă printre degete, îi se scurse în nări și își încoloci tentaculele în jurul amintirilor lui. Când luntrașul se trezi în plânsul nașterii zilnice al soarelui iadului, era întins gol pe patul lui, colbându-se la legătura de oase de liliac, atârnând din centrul tavanului propriei case. La început se sperie, bâșbâind orbește după o timonă care nu era acolo, strângând pumnul în jurul prăjinii în absența unor ape, în timp ce bățul se odihnea sprijinit de ușă. Imediat ce șocul descoperirii că se afla acasă scăzu, oftă adânc și se ridică pe marginea patului. Atunci îl izbi faptul că întreaga sa călătorie, vacanța sa fuseseră în zadar. Căută cu înfrigurare prin minte cea mai vagă urmă de amintire, cum că ar fi ajuns pe Ondeșai, dar totul fusese uitat. Pentru prima dată în secole, lacrimile îi umeziră ochii, iar frustrarea situației proaste în care se afla îl făcu să plângă. În cele din urmă, se ridică și își găsi mantia făcută ghem pe podea la picioarele patului. Se îmbrăcă și, fără să se mai oprească să-și pună cizmele sau să ia prăjina, părăsi casa.
Cu pas hotărât, urcă mica ridicătură din spatele țestei și se opri pe marginea imensului puț. Apropiindu-se, aruncă o privire în adâncimile spiralate către slaba lucire roșie. Țipetele păcătoșilor torturați, bocetele de autocompătimire, răsunau în urechile lui ca niște voci îndepărtate dintr-un vis. Dincolo de ele, abia putea discerne ca băzâitul unei muște, hohotul zgomotos, vesel al stăpânului, și această notă discordantă părea să se împletească subtil în toate celelalte. Mânia și frustrarea lui Charon se topiră încet, într-un fel de amorțeală la fel de rece, ca și coridoarele din palatul lui Satan, și el se legănă încoace și încolo, peste margine și înapoi, nu atât dorindu-și să sară, cât așteptând să cadă. Timpul trecu, nu-și dădu seama cât de mult, apoi, la fel de subit cum se îmbrăcase și își părăsise casa, se întoarse de la puț. Odată intrat în interiorul cranului, se pregăti să se ducă la muncă. Simțea o mare greutate, ca și cum organele sale ar fi fost făcute din plumb și fiecare pas cerea un efort, fiecare respirație un suspin. Își găsi cizmele din piele de țipar sub masa pe care studiase noaptea harta din piele. Ridică una, o răsuci în mâini și un șuvoi de nisip galben se scurse pe podea. Vederea acestuia îl prinse nepregătit și răsuflarea îi se opri. Căzu în genunchi și analiză grămăjoara formată. Cu grijă, ridică cealaltă cizmă, o răsturnă și o goli în propria grămadă alături de prima. Întinse mâna spre minunile gemene, inițial dorind să simtă grăunțele alunecându-i printre degete, dar dovada lor clară că ajunsese pe un deșai și nu-și mai putea aminti niciun moment de acolo, îi înfrânse în cele din urmă voința și nu le mai atinse. Se ridică în picioare, luă prăjina pentru apele puțin adânci și părăsi craniul îndreptându-se spre barcă. Pe când naviga printre cei doi stejari uriași, nu se mai întrebă dacă toate călătoriile lui pe Acheron erau una și aceeași călătorie. Plictisit, își îndeplini datoria de luntraș și mușchii săi, educați pentru acest lucru, în decursul a nenumărate secole, știau exact cum să evite șarpele albastru și să ocolească vârtejurile, fără să fie nevoit să se gândească la asta. Fără îndoială, aceleași procese inconștiente îl aduseseră pe Charon și nava sa în siguranță înapoi de pe un deșai. Când îi întâlni pe țărmul opus, Geznil și Trinchil îl interogară plin de speranțe despre vacanța lui. Pentru demoni, care nu aveau parte de niciun răgaz în corvoada lor de a mâna păcătoșii, chiar și câteva cuvinte despre o vacanță ar fi fost ca o bomboană rară, dar el nu le spuse nimic. Din expresia de pe chipul lui Charon, înțeleseseră că nu trebuie să-l sâcâie și se mulțumiră să îi împingă pe călătorii înainte ca să ofere monedele și să-și ocupe locurile pe bănci. În dimineața aceea, în timpul călătoriei de întoarcere, un bărbat masiv aflat printre pasageri a avut în ultima clipă o criză de nervi în fața iminentei suferințe eterne. Țipa incoerent și Charon îi porunci să tacă. Când omul se ridică și începu să patruleze înainte și înapoi, luntrașul îi ordonă să se întoarcă la locul lui. Bărbatul continua să se miște, cu trupul tresăltând în spasmele fricii și era evident că bufoneriile lui îi zăpăceau pe ceilalți păcătoși. Temându-se că omul ar putea răspândi revoltă, Charon se apropie cu prăjina în mâini și rotind-o ca pe o măciucă, crăpă capul nefericitului. De obicei, ăsta era tot imboldul de care avea nevoie un pasager recalcitrant ca să se întoarcă pe bancă, dar acesta era acum înnebunit de oribilitatea stării sale. Luntrașul se puse pe treabă și îl bătu sălbatic, lovindu-l iar și iar și iar. Cu fiecare izbitură, Charon simțea o ușurare infinitezimală a frustrării sale. Când termină, agitatorul zăcea grămadă pe punte, nu mai mult decât un sac de carne plin de oase rupte, iar ceilalți pasageri își târșeau picioarele într-o parte ca să nu-i atingă cadavrul. Abia mai târziu, când își ancorase barca în lagună și demonii înaripați zburaseră afară din puț ca să-i conducă pe damnați pe dealul de cremene și în jos pe spirala destinelor lor eterne, abia atunci luntrașul își regretă furia. Când ridică sacul de piele care fusese pasagerul său și l-a zvârlit pe umăr, ca pe un balot, înțelese că isteria bărbatului însemnase unul și același lucru cu propria lui frustrare. Soarele își striga țipătul de moarte, scufundându-se în balta de sânge care era orizontul, apoi veni amurgul iadului. Charon urcă și el dealul și intră în casă.
Înainte ca noaptea pură să-și închidă pumnul asupra malurilor râului, își scoase cizmele, mestecă o bucată de carne de harpie și aprinse opaisul din suportul de pe masă. Așezându-se acolo, fixă flacăra, gândindu-se la ea ca la viitorul care l-a trăgea constant înainte prin ani, secole, eoni, ca la trecutul dispărând în urma lui. Nu sunt altceva decât o clipă, zise el cu voce tare și cuvintele lui răsunară în țeasta goală. Ceva mai târziu, stând încă pe scaun la masă, observă că flacăra lumânării pâlpâie. Ochii lui schimbară poziția pentru prima dată în decurs de ore ca să-i urmărească mișcarea. Apoi, tocul început să danseze, foile de pergament din piele se ridicară ușor la colțuri, oasele de liliac pocniră slab deasupra capului. Înșelătorul vânt al amintirilor din iad începuse să sufle. Îi auzi șuieratul prin spațiul din rânjetul casei sale, îi simți răcoarea în jurul lui. Această extrem de complexă și insuportabilă tortură, care readucea în mințile păcătoșilor timpul vieții lor, acționa acum asupra luntrașului. Își mișcă picioarele desculțe pe sub masă și își dădu seama că are de desubt grămezile de nisip. În mintea lui, imaginea începu cu un simplu punct albastru și apoi se desfășură rapid în toate direcțiile, revelând un cer și o apă cristalină. Soarele pe un deșai era galben și dădea căldură adevărată. Asta și-o amintea limpede. Se așezase sus pe o movilă de nisip gălbui, privind peste panorama nesfârșită de ape sclipitoare. Alături de el, în stânga, se afla Vierot cu picioarele încrucișate, îmbrăcat într-o robă neagră și etalând o barbă care îi ascundea cicatricele în curs de vindecare care îi brăzdau fața. În dreapta era tânăra femeie cu păr negru strălucitor și semnul roșu din naștere sub ochiul stâng. Și tu ai creat toate acestea, scriindu-le în cealaltă lume? Întrebă Charon. Briza sufla și luntrașul se simți ușor de parcă ar fi mâncat dintr-unul din norii albi plutind pe cer. Îți voi spune un secret, zise Vierot, deși e păcat că nu vei avea ocazia să-l pui în practică. Spune-mi, ceru luntrașul. Dumnezeu a creat lumea din cuvinte, spuse în șoaptă. Charon își aminti că nu înțelesese, își încruntase sprâncenele și se întoarse să se uite la tânăra femeie să vadă dacă ea râdea. Însă ea dădea din cap împreună cu Vierot. Acesta puse mâna pe umărul luntrașului și spuse: și omul l-a creat pe Dumnezeu din cuvinte. Amintirea lui Charon despre plaja de pe Undeșai dădu dintr-o dată naștere la o altă amintire din vacanță. Stătea într-o clădire mică fără ușă, cu fața spre un peisaj nocturn, cu copaci înalți ale căror frunze erau suflate de un vânt puternic. Cu toate că era noapte, nu era întunericul total pe care îl cunoștea din zona lui din iad. Sus, pe cerul negru, strălucea un disc luminos care își arunca razele în jos peste insulă. Strălucirea lor se prelingea în casa mică din spatele lui și cădea pe siluetele lui Vierot și ale femeii, Shara era numele ei, în locul unde dormeau pe un pat de trestii. Prin sunetul vântului, chemările păsărilor de noapte, băzâitul insectelor, auzea respirația regulată a cuplului dormind. Și urmă o ultimă amintire. Charon îl revăzu pe Vierot apropiindu-se de el pe când se pregătea să se îmbarce pentru călătoria de întoarcere. Mi-ai spus că ai comis o crimă, spuse luntrașul. Așa e, recunoscu Vierot. Cine era? Zeul în al cărui craniu locuiești, veniră cuvintele care slăbiră și apoi dispărură când vântul de noapte al iadului încetă să mai sufle. Amintirile se ofiliră și Charon ridică ochii și văzu flacăra lumânării din nou nemișcată. Se întinse peste masă și trase condeiul și o foaie de pergament către el. Cufundând penița în călimara cu sânge pe post de cerneală, mâzgăli două cuvinte în partea de sus a paginii. Povestea mea, scrise, și apoi început să-și reamintească viitorul. Cuvintele veniră, la început mai încet, șovăitor, purtându-și cu ele șirul de imagini, dar în scurt timp numărul lor crescu, ajungând să egaleze numărul păcătoșilor care așteptau călătoria pe malul opus. El îi transporta metodic, expert, din mintea lui pe pagină, continuând să scrie mult timp în noaptea întunecoasă a iadului, până când jos, la capătul puțului spiralat, în palatul de suspine înghețate,
Satana încetă brusc să mai râdă. Sfârșit.